Descoperiți setul complet de curățenie format din aparatul de spălat cu presiune Kärcher K 7 VCM și aspiratorul manual Kärcher CVH2, care vă oferă flexibilitatea perfectă pentru a menține orice spațiu impecabil. Aparatul Kärcher K 7 VCM include pistol de presiune cu sistem Quick Connect, furtun de presiune 10 metri, lanse Vario Power, duza specială pentru murdărie persistentă. Aspiratorul manual Kärcher CVH2 include baterie reîncărcabilă, încărcător filtru lavabil. Acest pachet este absolut nou și vine cu garanție de 1 an, pentru liniștea dumneavoastră. În plus, asigurăm livrare la domiciliu și ajutor la instalare, astfel încât să puteți începe imediat curățenia, fără nicio grijă. Alegeți Kärcher K 7 VCM plus CVH2 și bucurați-vă de putere, precizie și eficiență la cele mai înalte standarde.